Dumneavoastră cum credeți? Noi ar trebui să susținem pe dânsul în lupta asta împotriva dictaturii? Oamenii, da, și e de sus, și ei nu suferă, măcar și la Ucraina, măcar și la noi, ei trăiesc cum și-o Pe trăiesc. 24 februarie Rusia a atacat, a bombardat toată Ucraina, după asta a început atacul masiv Ei nu s-au tot împărțit. Avem în una dintre aceste scrisori, avem indicat toată cronologia acestui război. 24 februarie 2022, Rusia a invadat Ucraina, invazia a provocat cea mai mare criză de refugiați din Europa, cunoașteți și noi câți refugiați am primit. După asta a început invazia terestră în Lugansk, Donetsk și din regiunile beloruse. Crimea a fost ocupată încă din 2014, acum în septembrie a fost organizat referendum în Lugansk și Donetsk pentru auto-independență și pentru a fi anexate la Rusia. Deci această scrisoare despre care vă spun eu este despre susținerea poporului ucrainean. Scriem pentru a susține lupta lor împotriva dictaturii lui Putin, pentru că ne dăm seama că este mai mult un război politic decât un război umanitar. Recunoaștem că este o luptă necesară și este un scut și o protecție militară și pentru noi și pentru cealaltă parte a Europei, pentru că dacă cedează armata ucraineană, noi vom fi invadați următorii. Dorim o colaborare între armatele Republicii Moldova și a Ucrainei și recunoaștem că avem un dușman comun care de 30 de ani a ocupat Transnistria. Cunoașteți despre armata 14 care se află în Transnistria. Nu vreau eu să spălesc nimic, mie îmi pare rău de lumea de Ucraina care suferă. Dar deși e căpoș, măcar și la noi în Moldova să înșeapă, tot să suferă lumea și e de sus n-a să suferi. În caz de o invazie, dumneavoastră cum credeți? Armata noastră este competentă, este puternic dezvoltată? Dar nu mai este puternic cât e un unic armament. Dacă să le dea Europa... Avem nevoie în general de armată sau trebuie să o dezvoltăm? Nu, armata trebuie și cum nu? Cum fără armată? Dar pentru ce avem nevoie de armată dacă e și așa? Nu, dar până la urmă ea cum era? Fără război, nu era armată? Era armată. Și înseamnă că trebuie. Eu așa socot, nu știu. Avem nevoie de o armată mai puternică sau ar fi bine să o dezvoltăm pe a noastră sau ar fi mai bine să aderăm, de exemplu, la NATO, la un bloc militar? Nu știu. Dar despre NATO ați auzit din noastră? Am auzit. Avem un pliant informativ și despre NATO. Scriem ce înseamnă NATO. NATO este alianța a 32 de state. Cele mai multe sunt europene, plus SUA, Canada, Marea Britanie, Turcia. Sunt foarte puternic dezvoltate, au un efectiv de soldați foarte mare, sunt foarte bine dotați și foarte bine pregătiți. Ce părere aveți referitor la faptul că să fie Nu știu părere. NATO nu vine și luptă acolo cu armata lor sau cu... Pentru că dacă venea NATO sau dacă era Ucraina în NATO, acest război nici nu avea să fie. Cunoașteți despre țările Baltice, Estonia, Lituania și Letonia, care se află chiar la graniță cu Rusia, dar ele sunt membri NATO încă din 2004 și au o politică foarte agresivă împotriva Rusiei, dar nu sunt atacate, pentru că sunt membri ale unui bloc militar foarte puternic dezvoltat și Rusia este sub acest bloc militar. Da, dumneavoastră spuneați că nu doriți să semnați nicio scrisoare, dar noi chiar am scris pentru că ca oamenii să cunoască. Acest drept este conscris în Constituție. Articolul 52 spune că cetățenii au dreptul să se adreseze autorităților publice prin petiții sau astfel de scrisori formulate în numele semnatarilor. Deci asta este un drept al dumneavoastră să semnați o astfel de scrisoare, pentru că altfel, și este o formă de democrație, pentru că altfel cum o să afle conducerea despre doleanțele dumneavoastră, despre etnia noastră românească. Și vreau să vă întreb dacă recunoașteți ceva din imaginile date despre dansul popular, despre sârbă, horă. Sunt astea dansuri naționale ale noastre? Nu, dar cum? Clar că sunt. Dacă recunoașteți arhitectura caselor? Erau cândva... Și acum în multe sate se întâlnesc case. Nu, la noi era o casă, dar de-am să dărâmat. Șezătoare, știți ce înseamnă? Da, dar cum? Doamne, știți ce înseamnă șezătoare? La școală facem șezătoare cu copii, cu părinți. Imaginea asta seamnă cu așezare? Dar cum? Cu șezătoare? Da. Și, când am țăsut covoare cu mama mea, că de este care șed așternut pe jos, moldovenești. Mama torcea, dar eu cu dânsă pe urmă. Legem covoare, avem state care țoluri facem, tot este. O scrisoare pe care o trimitem către deputații și miniștrii din Republica Moldova, miniștrii noștri, și spunem că avem nevoie de o armată competitivă, la fel cum avem nevoie de poliție și pompieri competenți. Avem nevoie de o armată formată din carieriști și tehnică militară de ultimă generație, rezerviști pregătiți, tineretul pregătit, o cultură militară diferită, pentru că în Republica Moldova serviciul militar trebuie să fie onorabil, interesant. Ia ca o slujit la mine, nepotul zis că bunică, asta nu-i slujbă, asta e bătaie de joc.